Am declanșat astăzi o acțiune pe care vrem să o permanentizăm, să fie de lungă durată, pe care am propus o organizație de tineret la PTL Brăila și pe care vrem să o facem pe o continuitate în viitorul apropiat și după ce facem cunoștință cu toate comunitățile locale din Brăila. Știți cu toții că Brăila este un oraș mult. Am declanșat astăzi o acțiune pe care vrem să o permanentizăm, să fie de lungă durată, pe care am propus o organizație de tineret la PTL Brăila și pe care vrem să o facem pe o continuitate în viitorul apropiat și după ce facem cunoștință cu toate comunitățile locale din Brăila. Știți cu toții că Brăila este un oraș multicultural. Avem la Brăila o sumedenie de minorități reprezentate ca căror tradiții și istorie vreau să o cunoaștem cu toții, pentru că sunt conaționalii noștri, sunt concetățenii noștri și orice schimb cultural la nivelul vostru de bine este binevenit. Este acțiunea pe care vreau să o începem astăzi și să o sfârșim